Bună ziua! La mijlocul lunii martie abandonam scenariul unor scăderi pe bursa americană de acțiuni către noi minime multianuale. Asta după ce indicele Dow Jones Industrial Average pierduse deja aproape 15% în perioada care trecuse de la sfârșitul lunii ianuarie. Și adoptam ipoteza unei stabilizări macro-globale a burselor internaționale de acțiuni și de mărfuri, piața petrolului în particular, la care adăugam câteva săptămâni mai târziu piețele metalelor cu utilizare intensiv industrială. Pe parcursul celor mai recente 3 luni, indicii Dow Jones Industrial Average și S&P 500 au înregistrat câștiguri importante de peste 20% și respectiv 25%. Creșterile celor mai importanți indici ai burselor de acțiuni din blocul BRIC, este vorba de Brazilia, Rusia, India și China, a fost încă și mai remarcabilă. Este vorba de 40-45% pentru China, India și Brazilia și peste 70% în cazul Rusiei. De asemenea, doar în luna mai, prețul futures al petrolului cu scadența cea mai apropiată cotat la NYMEX a câștigat aproape 30%, fiind vorba de cel mai important avans din ultima decadă. La acest moment însă riscurile cresc ca premisele fundamentale pozitive pe care publicul le-a aplaudat furtunos în lunile recente să fi fost integrate impulsiv în cotații și poate chiar exagerate. Așa încât, dacă optimismul global ratează inițiativa, câteva subiecte de interes mai vechi vor redeveni într-o postură vulnerabilă. Printre acestea, aș aminti posibilitatea ca țările baltice să efectueze deprecieri valutare forțate, situație în care sectorul bancar suedez probabil că s-ar transforma într-o victimă colaterală.